Unitatea de învățământ de la Mesici, care este afiliată Școlii Generale Olga Petrov Radișici din Vârșeț, anul acesta s-a redeschis. În clasa 1 s-a înscris o singură elevă. Noi am întâlnit-o pe învățătoarea Elena Bou din Mesici, de la care am primit informații despre situația în această școală. Acum 2 ani școala a fost închisă, însă nu oficial. Și acum al treilea an s-a deschis pentru că s-a înscris o elevă de clasa 1 care se numește Andreea Ivan. Este o fetiță harnică, ascultătoare, drăguță, așa că lucrez cu ea foarte bine. Pentru anii următori, de anul viitor, o să primesc două elevi la grădiniță și Andreea o să-mi rămână în clasa 2. Așa că o să am și grădiniță și clasa 2 și în anii următori o să primesc câte 3-4 elevi, așa, de clasa 1. O să-mi vină în tot de cursul anului, în fiecare an. Motivele care au dus la o astfel de situație sunt natalitatea scăzută, migrațiile spre oraș și străinătate, dar și faptul că mulți tineri din Mesici rămân necăsătoriți.